Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de FIFA Mobile. Acesta este un alt cont care este al meu, care am dat la un prieten, dar ca și cum tot e al meu. Așa, astăzi o să luăm pack-ul acesta, să jucăm și la Division Rivals. Sper că o să vă placă dacă nu mă auziți. Mi-a picat Van Basten din 99. Nu vine să cred. Da, știi și Van Basten. Și... hai. Poc. Da. Trebuie să dau un gol. Un gol. Poc. Și Van Basten dă gol. Dă golul secolului. Patru, 3 pentru noi. Ce-am făcut? N-am vrut să fac asta. Eram atent la altceva. Bine acolo. Bun. A scăpat. Da. Și în poartă era în poartă, numai că era și darul. Îmi trebuie un CM să-mi fac echipa mai bună, să o fac de 98 măcar. Bun. Nu am recuperat mingea, dar am luat-o de multe ori de la adversar. Mi-a luat mingea. Acum o să vorbesc puțin mai tare. O vorbesc mai încet, așa pot să vorbesc eu. Vreau să zic. Mi-a zis un prieten să fiu puțin mai hype, dar sincer mie chiar nu-mi place să fiu așa de hype. Adică când sunt hype, când nu sunt. Ai, m-am dat-o. Da, atins-o. Și Rudiger. Degeaba. Așa alt jucător. Și acum o să deschidem pack-ul. Sper că o să fie ceva bun. Și un KB să-l vând pe Rudiger. Sau să zice ceva KM. Am nevoie. Sperăm la ceva bun. Și este Team of the Year spaniol RB Hector Navas. Ce mă cu Hector? Nu. Hai să dau play. A fost animația de la Team of the Year. Sper că v-a plăcut animația. Dacă vreți un alt clip cu alt joc, o să fac. Și alte jocuri
care îmi ziceți voi, o să fac videoclip să văd cum este jocul. Mă joc puțin și să văd dacă este șmecher sau nu. Am dat-o fix. Așa. Bun. Și am mai completat un asta de la Heroes. Bun. Reverse. Și aș putea să-l schimb pe Klaus. Cu Navas. Și să-i dau training 5. Bun, și să avem pe Klaus cu câte milioane? Cu 15 milioane, cu 16 milioane, ca să îmi cumpăr un KM bun și să nu-l schimb prea curând. Bun, și pe Jota, bun, și varianta lui de la Founders. Bun. Asta nu știu ce cu viața lui, l-am pus și aici. Bun. 17 milioane. CM de 95, pot. Până de 95, bun. Da, vor românii să cumpere. Turam. Nu pot pe Turam. Pe Bala. Da, măcar Rincon. Gerald. Este posibilitatea aici să-l cumpăr. Cred că e mai slab decât ăsta. Asta nici nu se vinde. Goresca este ultimul nostru. Șansă. Bun. Stați puțin că tot îmi trimite un prieten. Gata, am revenit. Hai să-l băgăm pe Goresca la echipă. Și să facem overall acela cât mai mare posibil. Și tot 96. O, atunci că scoatem pe... Nu. O, nu. Eu gen am vrut să crească overall, dar că... N-a mai crescut. Nu este nimica. Parcă am deschis. Să vedem dacă am deschis specul sau 70. Acesta nu. Specul End of Era. Da, asta să vedem ce l-am pe Robertson acolo. Asta să vedem. N-am deschis acest spec, dar nu știu cum să fac rost de gemuri. Pentru că nu știu unde să joc.
O să revin eu cu pecul acela după ce o să fac questurile acestea. Bun, am terminat și questurile în sfârșit. Nu ne interesează workout-ul, că sunt niște jucători slabi. Doi de Karim Benzema. Funny. Așa. Și acum să deschidem acest pachetel. Să vedem ce o să ne pice. A picat un român de acolo. Mai de acasă, Albania, dăm skip pentru că este un comun. O să îl băgăm la rezerve sau... Îl băgăm la rezerve. Și ia să vedem că acei rezerva se pot vinde, nu se pot vinde, atunci cam aici se oprește episodul. La revedere, o zi plăcută și ne vedem data viitoare. Pa, pa!